Bună ziua, dragi prieteni, Cătălin Cornea sunt și tocmai am terminat o evaluare a unui pui de Border Collie. Un Border Collie numit Iron de la Florina, te salut Florina, care va începe educația. Trebuia să vedem cât de bine se mișcă. Stăpânul său, Vlad, mi-a spus că a mai făcut câte ceva acasă cu el și am vrut să văd despre ce este vorba. De ce? Pentru că întotdeauna când omul repetă câte ceva acasă sau inițiază ceva acasă, eu, atunci când încep prima ședință cu oamenii în lucru, folosesc tot ce ei au făcut în spate. Astăzi ne-am concentrat în mod exclusiv pe chemare. Este foarte important să lucrăm bazându-ne pe instinctul de hrană, pentru că la pui instinctul de hrană este dominant, să construim o chemare ceva mai solidă. Așa cum câinele își creează impresii despre strigătul acesta al numelui și despre venirea la stăpân, așa va face legătura cu chemarea și când va fi un câine adult, în ciuda distragerilor cu care se va confrunta în mediul real. Era important să surprind felul în care a inițiat Vlad această chemare în termenii lui și așa cum el s-a priceput mai bine și să intervin acolo în punctele esențiale, să zic așa, și să schimbăm reacția câinelui. Nu uitați că puteți repeta acasă și puteți câștiga maximum din 5 minute de abordare cu câinele vostru în mod corect. Clickerul este esențial pentru că are un sunet distinct, lipsit de încărcătură emoțională, nu-l va confunda niciodată cu un alt sunet și veți putea marca exact alergarea aceea către voi, așa cum v-ați dorit-o în exercițiile pe care le-ați făcut cu puii voștri. Iron. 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 Hey. Iron. Acestea sunt primele imagini captate cu Iron și răspunsul său la chemare. Evident că scopul nostru era să vedem ce s-a făcut bine și să facem mai mult decât atât. Ia, Iron. Ia. Șezi? Bravo. Pentru un cățeluș al cărui prim instinct la această vârstă este cel de hrană, răspunsul lui la solicitările stăpânului păreau destul de încete. Undeva, în inițierea exercițiilor și dezvoltarea lor, se strecurase o problemă. Care este aceasta? Dă-l buța. Bravo. Să nu uităm că borderii sunt câini cu un puternic instinct de pradă. Este de altfel cheia succesului în dresajul de înaltă performanță la această rasă. Culcat. Hai, culcat. Iron? Nu, culcat. Unul din punctele critice în abordarea lui Vlad este presiunea nefirească pusă din voce și gesturi asupra cățelului, având în vedere că acesta folosea clickerul. Pe acest sistem, câinele este dornic să ofere voluntar comportamente pentru a determina sunetul magic click. Apoi, felul în care această recompensă este oferită face câinele să fie destul de pasiv. Dacă observați, împinge recompensa în gura lui Iron. În lumea lor, câinii obișnuiesc să vâneze mâncarea, să o urmărească și nu să o accepte împinsă în gură. Când sunt micuți, au obișnuința să ne urmeze, fiind de fapt atrași de mișcarea picioarelor. Pentru un animal de pradă, mișcarea este cea care atrage în primul rând. Astfel, se declanșează instinctul, intră în starea specifică și se manifestă în comportament. Vezi, când are viteza cea mai mare. Am schimbat nițel și dinamica celui care coordonează câinele. Faptul că era destul de static făcea ca reacțiile lui Iron să fie încetinite. Acum, te-ai dus. Click. Am schimbat felul în care a fost eliberată recompensa, astfel stimulând natura
de vânător a câinelui și am subliniat mai bine sunetul clickerului. Astfel, am creat evenimente marcante care au dat mai multă valoare tuturor semnalelor prevestitoare, cum ar fi, de exemplu, cuvântul Iron, codul pentru chemare. Sper că v-a plăcut acest, așa zis, before and after cu Iron, un cățeluș border collie în vârstă de 4 luni jumătate. În cadrul acestei evaluări am văzut unde au fost erorile în inițierea exercițiilor de către Vlad, stăpânul său, și am remediat atâta cât s-a putut. A fost o mică mostră de ceea ce înseamnă să lucrezi sub supervizarea unui specialist în dresaj. Atunci când ceva nu vă iese, puteți apela întotdeauna la specialist. Ușa mea este deschisă, pagina mea este activă, puteți scrie oricând și puteți întreba ceea ce nu înțelegeți atunci când inițiați chiar și un mic exercițiu pe care l-ați văzut acolo cu câinii mei. Sunt deschis, vă voi răspunde de câte ori voi vedea mesajele voastre și nu uitați că sunteți liberi să comentați la fiecare clip pe care îl vizionați pe pagină. La revedere!